prieteni, bine ne-am regăsit. Sunt Virgil Gospodaru și nu vă las. Chiar dacă ei ne-au spus să stăm în casă, vă voi cânta și încânta de aici, de acasă. Da, este un moment în care, din punct de vedere psihic, nu-i convine nimănui, dar să o luăm pe aia bună, că ei ne sfătuiesc ca să ne fie bine din punct de vedere fizic. Deci să acceptăm ceea ce este, stăm în casă, asta nu înseamnă că vom renunța la tot ceea ce am avut înainte și cu ceea ce am fost obișnuiți. Și în primul rând nu vom renunța la artă. Voi încerca în câteva minute să mă produc în fața dumneavoastră cu câteva cântecele, o poezioară, două, nu știu, să vedem. Dar vorba multă e sărăcia omului. Voi începe micul meu recital cu un cântec care mi-aparține și muzica și versurile. Face parte din albumul recent editat și scos de mine, Introspecție. Este un cântec, este mai mult o analiză introspectivă și speranță pornită dintr-un izvor de gânduri. Această piesă optimistă, plină de speranță, care se bazează pe una din condițiile esențiale a noastre umane, a fi oameni treji. Deci cântecul se numește Sunt un om treaz. Ce lung, de piatră scurtat, de gânduri și rugi, mă afund adânc în roca sufletului meu, netezită de vise. Și totuși speranță există, visul sublim cu nesăbuință într-un areal banal. Și totuși speranță există, visul sublim cu nesăbuință într-un areal banal. Nimic nu mă oprește, alucinanta viteză de melc, lua de torent într-un izvor de vise, porni și tăcadă, opri și speranță de iubire și pace, iubire și pace. Într-un târziu obosit mă resemnez și aștept să cresc, să ajung acolo unde speranța mi-a dat un vis. Există visul sublim cu nesăbuință într-un areal banal. Sunt un om perfect normal, da, sunt un om tras, sunt un om tras, da, sunt un om tras. Este un prim cântec care ne dă la speranță. Speranța este visul omului treaz. Voi continua cu un cântec cu sensibilitatea, poate cu mesaj mai profund, plin de
realism, un cântec pe versurile poetului Adrian Suciu, un poet cu o profunzime absolut aparte, în ceea ce privește versul lui. Este cea mai recentă piesă lucrată de mine, se numește Hambare de jale. Cu viețile noastre trași în icoane, la nord și la sud, cu ușile închise, estul și vestul ne bat în piroane, zac plumbele noastre cerul nescris. Predică țara feței de carton, ne vorbesc despre mamă, curve tâmpiți în Panteon, filozofași de salon, la tribune înalte, numai bandii. Din morți fac focuri rozave străinii și ne scuipă pe cruci rânjete late. Nu fug după noi, nu latră nici câinii, că ne îndreptăm cu părinții în spate spre munți, înspre cer. Ne rugăm prin boscheți ca să aibă loc acolo măcar din conturi la bănci de nămeți și scriem rețete în farmacii de amar. Mai intrăm doar să murim în spitale, la ghișe doar cât să fim jefuiți. Moșterim mari, mari hambare de jale și un nou calendar cu sfinți umiliți. Noi moșterim asta. Albumul meu, Introspecție, ca o paranteză, se fundamentează pe trei principii, așa le-am zis eu, ale iubirii. Într-o trinitate,
o triadă a iubirii. Iubirea de oameni, iubirea de țară și iubirea de Dumnezeu. În toate cântecele mele am căutat să cuprind tot acest areal, tot ceea ce înseamnă iubirea. Un cântec sensibil în continuare, pe versurile poetei Năstăsica Popa, Gara dintre vise se numește, într-o notă lirică, plină de pasiune, iubire, așteptare, gara, eternul, neprevăzut, locul unde în care se întâmplă multe lucruri frumoase. Deci, gara dintre vise.
sensibilă și frumoase versuri, Nastasica. Voi continua cu un cântec tot destul de recent, pe versurile poetului Remus Stoian. Un cântec la fel cu o profunzime destul de mare a încărcăturii emoționale, Durere de noi se numește, pe versurile poetului Remus Stoian. Ne doare suferința,
pur și curie. Că prin biserici, prin biserici ne-am pierdut privirea. Și voi continua cu un cântec ce mi-aparține. Schimbă puțin ritmul, dar mesajul metafizica lui și îl mențin. Timpul ca o iluzie se numește. Trece timpul, trece iute, iar eram copil cu minte. Câte baba de frumoasă și un trombonist care nu minte. Trece timpul, trece iute, iar eram tânăr frumos. Se mănânc cu poșuri multe, însă tare drăgăstos. Timpul e doar o iluzie, el apare și dispare. Un ceas ce bâzie, pune viața între totale. Trece timpul, trece, trece, e și-am ajuns tânăr tătic. Am o mândrețe de fată, ce-o iubi o viață toată. Trece timpul, trece, trece, iată-mă sfalnic bunic, într-o mână cu chitară și în alta cu pomoara. Și viața-i tot o iluzie, ceas ce bâzie, pune timp între votală. Trece timpul și se duce, și chiar de-am să-mbătrânesc. Pe femeia dragă mie, toată viața-mi s-o iubesc. Trece timpul și se duce, trece cât o mai putea. Și la Domnul mă voi duce, cu toată inima mea. Timpul e doar o iluzie, viața-i tot o iluzie, ea apare și dispare. Un ceas ce bâzie, pune viața între hotare. Da, să mai schimbăm puțin care se numește Tratat de ofilire.
în adâncul casei sale, unde sunt lumânări, din care lumina se pogoară în lume când poftește ea, profetul popular a descoperit că fiecare floare se ofilește în felul ei. Unele au nevoie de timp, altele au nevoie de aer, altele de căldură. A studiat ofilirea în toate formele și etapele ei și a tras concluzii pe care nu le-a notat. Bucură-te de floare care se va ofili. Atât a lăsat scris profetul Adrian Suciu. Să mai schimb puțin tonul și voi încheia această primă parte, atât îmi permite cardul. Sper să fie și partea a doua, un cântec al marelui Valisterian și el un profet la rândul lui, prin ceea ce a făcut, ce a scris și ceea ce a cântat. Rugă pe versurile lui Corneliu Cocovosu. Posedă virtuțile de luptător vor deveni regi. Savanții vor fi în slujba oamenilor mediocri, vaintoși și plini de ură. Preoții se vor înjosi vânzând sacramente. Va fi o mulțime de persoane emigrante plimbându-se într-o țară într-alta. Numărul bărbaților se va micșora, iar pe când cel al femeilor se va mări. Animalele de pradă vor fi violente. Numărul vacilor se va micșora. Oamenii bine intenționați vor renunța și joace un rol activ. Hrana deja preparată și depreciată va fi pusă în vânzare.
Cărțile sacre vor fi vândute la colțurile străzilor. Tine fete își vor pierde virginitatea. Zeul norilor va fi incoerent cu distribuirea ploilor. Comercianții vor face afaceri necinstite, vor fi înconjurați de filozofi pretențioși. Vor fi mulți cerșetori și oameni fără de lucru. Toată lumea va folosi cuvinte dure și grosiere. Nu se va mai putea avea încredere în nimeni. Oamenii vor fi invidioși. Nimeni nu va vrea să facă vreun serviciu dezinteresat. Degradarea virtuților și cenzura puritanilor ipocriți și moralizatori caracterizează perioada sfârșitului lui Kali Yuga. Nu vor mai fi regi. Bogăția și recoltele se vor micșora, grupe de bandiți se vor organiza în orașe și sate. Apa va lipsi și fructele vor fi puțin abundente. Cei care vor trebui să asigure protecția cetățenilor nu o vor face. Numeroși vor fi hoții, violele vor fi frecvente, mulți indivizi vor fi perfizi, lubrici, abjecți și care vor risca tot, vor purta părul în dezordine. Mulți copii se vor naște în timp ce speranța de viață nu va depăși 16 ani. Aventurierii vor lua apartenența unor călugări cu capul ras și cu veșminte portocalii cu mătăni în jurul gâtului. Ei vor fura stocurile, se vor fura stocurile de grâu, hoții vor fura pe hoți. Oamenii vor deveni inactivi, letargi și fără țel. Boile, șobrane și substanțe nocive îi vor zbuciuma pe indivizii chinuiți de foame și frică, se vor refugia în adăposturi subterane ca ușica. Rare vor fi cazurile celor care vor trăi 100 de ani. Textele sacre vor fi modificate, riturile vor fi neglijate, vagabonzii vor fi numeroși în toate țările. Indivizii necalificați vor trece drept experți în materie de morală și religie. Mulți vor masacra femeile, copiii, vacile se vor omorî între ei. Cafeaua se zbate cu noi în pat, leneșă și terferită de căldură, și din tavan păianjen se amețesc și cad legați de picioroange și murdăriți la gură. Și focul beat de ciudă se uită prin binoclu, privește la păcatele ce coapsele mea lintă, mi-ar arde și el sfârcul, mi-ar săruta pantoful ce stă proptit frenetic de oglindă. Frunzele afară rostogolesc în horă gândacii turmentați de vânt și de iubire. Doar fluturii din basme ne intră pe fereastră, atrași de frenezie, de carne, de unire. Sunt sclava iubirii, despletită, fioroasă, pe spate, cu mâna mă ține de ceafă, cu limba mă ceartă, mă atinge, mă bate. Grizeta adorată de tine, însărut să mănânci cu fum de țigară și vreau să te zbați prin cearceafuri ca și cum mai avea pentru ultima oară. Ești drogul ce vine la noapte, e fereastra deschisă, udă prin vânt oglinda lipită de spate. Coborul cu scoame îl simt tremurând. Și vreau să te zgâri, te rog să nu țipi, copilă perversă cu buze de vară, prefătă nebun în timp ce te ascult, cum gemi și mă doare. Și, Doamne, ce seară! Nu mai e loc. Vreau să plecați. E prea multă treabă în acest mușuroi și doare fiecare deschidere de clanță. Nu mai e loc. Marea despicată o trec doar eu și odrasele sentimentelor mele. Toiagul îl port în pântec, ridicat până la ultimul pas și primul val ce se neacă spre tine. Cutia cu povești din venele mele și-a mâncat buzele. Sanctuar ecocentrist și nu mai e loc. Sunt 87 de clape prin mine, un dicționar întreg de iubit, romane ce fumează smochine și nu mai e timp de dormit. Am doar nevoie de iubire. Mestecată direct,
albine cresc în mine, pictează o copilă, leoaică în veriș de catifea, cu fund de roz și fluturi din tafta. Și nu te pot lăsa să vii. De fiecare dată sparim pereții fericirii, la șiala, preșul și aplauzele de final. Să nu îndrăznești să suni. În mine-i sărbătoare legală, totul e închis, nu se lucrează. Îndrăgostit, partai al sufletului meu poți fi. Cu toate că, deși... Sunt singură cu ceea ce mă ofer mie ca om și îmi place liniștea. Am învățat să mă bucur de muștele ce mi zgârie urechea, de frigul ce bea sub preșul casei mele, nemulțumit de ianuarie, ci că nu ninge cum ar fi vrut și el n-are rost. I-am zâmbit din ochiul stâng, trezit de cafea, cu miros de dimineață pe gene, spunându-i că nu e așa rea lumea în care există și piere. Sunt singură cu ceea ce nu fermie ca om. Și dacă ruga către tine nu-i bună, înalți o cântare bonom și zburt ca un miel prin furtună. Spre seară, spre casă și tot ochiul stâng, salută iar frigul bețiv. Au, cum nu înțelege nemernicul el că viața e frumoasă când nu cer nimic? Sunt singură cu ceea ce nu fermie ca om. Și liniștea adoarme noapte migdale. Nu cred că poți. Ai încercat. Ai prizat incantații, alintat de păpuși vudu, doar înfrunzești în diferite forme, nicio frunză nu are poză cu tine. Iubirea îți mănâncă din rădăcini sub pământene inimii, neputând cere socoteală. Pe scoarță stau gândacii flegmatici, cerând de minunea schimbării la față. Și frigul adunat în brume, în loc de tămâie, se vinde prin piață. Nu cred că pot. Atâtea aniversări cu mine, pahare atârnate prin crengi, muguri cu sufletul smochine și nu cred că pot. Înțelegi? Vreau să pleci. Îmi place lumea mea inocentă. Fluturii se dau cu parfum dimineața și ne așează curea aurie pe coapse. Ploaia zâmbește când tună și frigul e cald ca o plapumă groasă. La mine în suflet, basmul face baloane de spumă și joacă șotronul prin case. În inimă am poze cu un făț frumos pe pereți și bunătatea poartă sandale roz cu puf din vată de zahăr. Iubirea la mine iubește și cântă sonate cu păr blond de catifea și tu deja ai rănit un sunet cu atâta uscăciune în cuvinte, așa că vreau să pleci. Îmi place inocența ce-mi placă lumea mea. Minutele fac autostopul pentru senzații banale, timpul nu mai vrea să stea la coadă la pâine, secundele și-au întors fustele, ascuns sub ele de ale gurii, ulei pentru fericire, balsam pentru suflet, genile inventează să pună bun la toate și ne iubim online. Cât se mai poate. Se ningă frunza în mine și-mi dorul tot pământul. Să se ascundă vântul cerșind puțin din tine.
se țipe iarna în vișini, să uite tâmpla gândul, să se ascundă vântul, ițindu-se prin streșini. Grădinile să ardă, să-și lepe de veșmântul, să se ascundă vântul, cărarea să-mi înviardă. Să pot să uit de mine și să nu încalc cuvântul, să se ascundă vântul, cerșind puțin din tine. În noaptea aceea am uitat de toate, de ate, de primejdii și părinți. Eram copil așa, credeam că poate în urme de iubire pentru sfinți să priponească timpul în cosițe și prizoniera ochilor tăi mari, să adune în iatacuri de domnițe toți sâmburii dorințelor amari. În noaptea aceea se pierdea sub tâmple, sub ramuri, sub biserici, sub tăceri, iubirea și avea să se întâmple și avea să le subjuge în căderi. La miezul cald, dintr-o oglindă în dung, aveam să genunchez de mii de ori. N-avea putere viața să-mi ajungă să te aștept prin patim și vâltori. În noaptea aceea, Doamne, cum se face cu tine, fără tine, dar cu noi, de la acea noapte până mai încoace, n-am încetinat să sper pentru amândoi că vom uita și maluri și nisipuri, ne vom feri de apele atunci și din fântâni de stele fără chipuri, bucăți de noapte vom săpa sub stânci. Ca noaptea aceea, știu că niciodată nu voi mai tremura sub alte bolți, nici Dunarea cea blândă și curată nu ne va ispiti la fel pe toți, așa cum ai deschis cândva iubirea și ai ascuns-o apoi într-un sertar. Azi, lasă-mă să mai respir lumina unui păcat de care n-ai habar. Cu câte stoluri mă îmbraci spre seară și câte drumuri ne se scurg sub pași, a câta oară măștile le lași să cadă obosite până oară, mânjite de mult praf și de furtună, de întristarea unui plâns păgân ascuns în mapul roșu de sub sân. Cam câte gânduri tac fără să spună dacă ești tu speriat sau eu nebună. Din câtă iarbă să-ncosesc cetate, în care ciob de spaimă mă mai tai, a câtă oară lupilor mă dai, știind că fără mine nu se poate nici lanțurile să le adormi subscrite, nici aripile să le înalți spre grindă, iar starea de mirare ce-o cuprindă iubirea noastră cea de dinainte. Sunt eu nebună sau ești tu cu minte? Din câte ore să-mi aștern oglindă, din câte funii să-mi cos ham în cer, sub care maluri pot să țip, să zber, că frica dorurilor mă colindă, păstăierii luminii torc sub ceață, zare sub zare, într-un ceas alert, cuvintele cu care te tot cer pentru uitarea care mi-arde în față. Tu ești nebunul, eu sunt doar paiață. Pământ să-și fi, sau poate frunzi un aram, și m-aș lupta ca să-ți mai bat la geam o oră în toamna asta, un minut, deși știu sigur că mi-ar fi plăcut să te adorm în brațe, amețit de struguri pe care i-ai iubit ascunși în sânul toamnei sau al meu, așa robiți de focul viei, greu, arcuși ți-aș fi, sau poate frunză în aram,
ți-aș aminti de timpul când urcam în cântecul aprinselor viori, când toamna ne prindea de sub suori. Și acum, o oră și peste un an și peste cine știe câte frunze în aram, am să te uit și poate am să te adun în plânsul ploii despletit, nebun. Căci toată clorofila de altă dată s-a scurs pe noi și-n dor s-a preschimbat. Dintr-un rug de sare mare am rupt slovă lângă slovă să-ți fiu plâns de vioară din catar până la prom. Am săpat un râu în minte, am cioplit cuvânt în grindă, far să-ți fiu când n-are cine lacrimile să-ți cuprindă. Mi-am pus inima în robie și mi-am disperat iubirea. Pe toți strugurii din vie mi-am mustit nefericirea. M-am țintit din mine poartă și mi-am înnodat cărarea. Dumnezeu și trista soartă și-au desăvârșit lucrarea. Azi, de dor, mă simt albastră și din rug de sare amară nu mai urcă în fereastră niciun plânset de vioară. Camioane de oase, albe, înalte, subțiri, deșertate la poarta cimitirului meu, se ridică prin vreme să ne îmbrace drept mii, eu trecată de vreme, tu rănit mai mereu. 15 coți de lumină, 6 metri de voal, împletisem cu nună pentru dansul în doi, marșul nopții de lacrimi, crinoline de bal, tu plecat, cine știe, eu rănită de ploi. Unghiuri moarte sub cetii, frunze plânse în noi, cară viața pe umeri până nu ne mai știm, până nu ne mai știm. Și dantele de piatră ne topesc pe amândoi, doi amanți, două stele, cruci, într-un țintirim. Imposibil anuntă, imposibilul zar, peste mese îmbrăcate în satin, zar jucat, rupt în gură sau pierdut la cântar. Timp ce nu se întoarce, mii uitați de destin. De ce mi-ai dat vederea, dacă vrei să-mi iei lumina? Mi-ai ucis străbunii în războaie, deși mi-ai predicat dreptatea. Raza albă nu mi-o poți lua, așa cum ai despărțit pământul de cer și pe demon de îngeri. Ea se reflectă în fiecare cuvânt, scris cu sângele străbunilor căzuți în războaiele tale. Lumina mea ești tu, cu toți luciferii tăi și cu străbunii mei arhangheli. Pe tine însuți nu mi te poți lua. Cosmogonie. Aș vrea să vă spun despre nașterea mea, dar cum să încep cu neînceputul? Mama zicea că m-a născut înainte de vreme. Nu mi-amintesc. A trecut mult de atunci, dar știu că am fost acolo când și eu
am născut-o pe mamă. Am văzut când, din inimă, mi-au țâșnit și roaie galaxiile. Niște soli zâmbeau pe șira spinării, iar din respirația neobosită răsăreau sateliți. Neuronii formau stele în pletele curcubee, în timp ce Marte se pregătea de luptă. Din degetele mâinii stângi s-a desprins, cu tot cu inele, Saturn. Apoi, ca un fulger, a apărut din senin Jupiter. Iar la picioare mi se așternea Pământul. Halloween sau bal mascat. Luna, ca un dovleac, se revarsă în ochii mei roșii. S-a pudrat cu praf stelar să-și ascundă imperfecțiunile. Își menține latura întunecată strălucind, ca oamenii, cu măștile lor. Ochiul nu mai știe să vadă decât aparențe. Privim mult, înțelegem puțin. Admirăm pădurea fără să înțelegem copacul. Ne încântă frumusețea florii, dar nu ne interesează pietrele prin care a răzbit. Mama e un Hristos căruia noi recunoaștem răstignirea. Iar oamenii, complicate creaturi, ne iubesc doar cât suntem Brad Pitt-ii filmului lor. Sfârșitul a început. Înțepeniți într-un trecut jalnic, cunoscut ca trecutul glorios, judecăm Isuși în fiecare clipă. Am inventat virtuți și modele de impus necutezat urmașilor, fiecare cu reeducările proprii. Paraziții nevertebrați, căcăuni cu un veliș omenesc, regizează din culisele cervicale. Sfârșitul a început la naștere. Trecutul. O șubredă închisoare, cu multe celule deschise, ca răni pe un cadavru sfârtecat. Designul unui fost prizonier. Îl vizitez să văd cum arată după fiecare renovare. Proiectat cu un magnet de suflete, mă întorc mereu, chiar dacă știu că întâlnesc ziduri zidite de mult până la soare, acum în mantaua Pământului. Într-o zi o să-i găsesc polul sud, acel magnet de suflete, și o să-l întorc spre ghețarul din mine. În îmbrățișarea albă cu copilul arhitect, vom sfârâi de fericire. Mamei. Iartă-mă, mamă. Nu m-am trezit când m-ai chemat. Am dormit până mi-au crescut solzi mohorâți pe aripi. În loc să zbor, mă târăsc prin noroaie. Iartă-mă, mamă. Sunt fiul risipitor
care încă nu se întoarce. Găurile negre din ochi absorb întunericul și luminează călătoriile. Iartă-mă, mamă! Sufletul de lupoaică a Romei nu mi-ajunge să-ți răzbun destinul. Nici Dumnezeu n-ar înțelege raiul din pământul cel strângi în mâinile crepate. Gravitație spirituală. O simbioză obscură de gânduri, rătăcite printre sinapse de aștri, cere să-mi îngropați și sufletul atunci când voi muri. Trecându-i prin pielea aspră, voi cuprinde inima fierbinte ca o mamă îndoliată. Din adâncul încă neîntinat, sufletele noastre unite vor naște oameni strălucitori. Abia atunci va dăinui lumina, venind dinăuntru. Apocatastază. Departe e lacul de vest, cu femeia șarpe închisă de veșnicii în turn. Simțirile se uită, rămân umbrele într-un colț de univers lipsit de lumină. Trecătoare sunt, ca amintirile fugare, efemere ecouri evocând dragostea unui diavol pentru îngerii pământeni. Talerul balanței lui Anubis se va frânge sub povara inimii, întreg universul se va înălța la așteptările cerului, apele lacului vor inunda turnul, eliberată, femeia șarpe va sfârși apocalipsa începută la nașterea sa. Dor. Nemărginitul nu mai încape în mine. Sfâșie cu fălci de foc și colți de cărbune încins organele. Sfărâmă coastele cu un ciocan de dor. Sășnește peste lume, inundă casa părintească, câmpiile, dealurile, râurile. Se odihnește pe un munte. Se uită în urmă. Mormântul e gol. Resemnat, se întoarce în mine și se ascunde. Căutare. Nu mă căuta pe Facebook. Unde merg? Se scrie pe piatră. În fiecare primăvară vei găsi emoții în apa care se trezește. Ascultă-i povestea. A citit pietre scrise de căutătorii adevărului. Când îți va fi dor de mine, caută-mă în calmul copacilor, în izvoare, în păduri și în ploaie. Îți vor spune despre singurătate și sensul vieții. Mă vei regăsi în fiecare text scris cu sânge, în nori, umbre și în pustiuri. Privește și ascultă-mă. De înțeles nu vei putea. Până când sângele scris îți va curge prin vene, umbrele se vor întoarce în nori, iar pustiul din suflet se va umple
cu nisipul dorinței de a mă cunoaște.